toți băieții să se distreze. Prima melodie, o melodie pe care am inventat-o eu în România. Sistemul techno combinat cu manea. Să auzim acolo. A venit Luis Gabriel, bă! La atențiune, so! De la Sandy pentru Lucian și pe după 100 până la 200 de America. Invităm toată lumea la dans la sistemul ăsta. Marca Luis Gabriel. S-a schimbat în ordine la semne, fratele meu. Tot de la Semdi pentru Lauri și pentru blondul fără număr separat de dolari europeni. Una, două, trei și eu! Ia atențiune! Bravio Gabriel! Pentru Lucas! Pentru Adi! Pentru nevasta lui și pentru nașii lui! Și pentru toată lumea prezentă! Și pentru mine Luis Gabriel să rămână fratele meu! Ia-o Suvin! Ea nu e genul de fan pe care să ai cu vorbe dulci. Nici cu două, nici cu patru vorbe nu poți să se duci. Ea nu e genul de fan care să ai cu vorbe dulci. Nici cu două, nici cu patru vorbe nu poți să se duci. M-aș duce până la ea să-i spun că vreau să-i dau un compliment. Și dacă mă refuză, îmi dau seama că nu atrag așa de mult. So, vă vreau să fii? Pentru Oana, pentru Oana, pentru Oana. M-aș duce până la ea să-i spun că vreau să-i dau un sărut pe gând. Și dacă mă refuză, îmi dau seama că n-atrag așa de mult. M-aș duce până la ea să-i spun că vreau să-i dau un sărut pe gând. Și dacă mă refuză, îmi dau seama că nu atrag așa de mult. Mă mai țin! 1, 2, 3, 4. Uite-te la ea, uite-te la ea, este altceva. Uite-te la ea, uite-te la ea, uite-te la ea, că este altceva. Uite-te la ea, uite-te la ea, uite-te la ea, că este altceva. Uite-te la ea, uite-te la ea. 1,
dos, tres, cuatro. Mi amore, veni, veni, e ne la divinità. Mi amore, veni, veni, e ne la divinità. Trupa, ușor acolo. Marine, pregătește puțin chitările alea, ia să le aud. Aoleu, te aud și când dor, Marine. Și eu. Perfect. Și la semnalul meu ceva. Una, două, una, două, trei și zipă! Cu cine unde tu? De nu răspunzi la telefon, zipă! Cu cine unde tu? De nu răspunzi la telefon, zipă! Cu cine unde tu? De nu răspunzi la telefon, zipă! Cu cine unde tu? De nu răspuns la telefon, hei! Și vine așa, auzi, Cristiane, niciodată n-am văzut. Așa ceva! De când mama m-a făcut. Așa ceva! Așa talent, așa trup. Așa ceva! De când mama m-a făcut. Așa Sau, doamna ceva. Bio Gabriel, fără numără Avalanșe! Avalanșe! Asta e Bio Gabriel? Avalanșe! Asta e Bio Gabriel? Gabriel! Asta e Bio Gabriel? Sau, Gabriel! pentru Aida, pentru fata lui să rămână Avalanșe! Niciodată n-am văzut. Așa ceva! De când mama m-a făcut. Așa ceva! Așa talent, așa trup. Așa ceva! De când mama m-a făcut. Așa ceva. Niciodată n-am văzut. Așa ceva! De când mama m-a făcut. Așa ceva! Ce talent și ce trup. Așa ceva! Niciodată n-am văzut. Niciodată n-am văzut. Așa ceva! De când mama m-a făcut. Așa ceva! Ce talent și ce trup. Sau, fără nașul, fără număr. Pentru Lucas la principal. Da, Bosforul. Perfect, merge, fiți atenți. Un pic și Bosforul, partea lui Luis Gabriel inventată. Una, două, trei și... Yo! Frumusețe, băi! Hei! Și de la mine pentru șpac. So! Pentru Lucas și Adi, fără număr. Pentru Daniela, pentru nevasta lui, pentru Daniela, de la Vani, pentru Daniela. Sos, de la Adi. Pentru Sensi. Pentru Oana. Pentru băiatul lui, pentru Lucas, fără număr. Să rămână din suflet. Încă o dată poți fără cum era, da? Una, două, trei și... Yo! Hey! Pentru Aida, Arvani! Dai tu! Sos! De la fratele meu drag, prietenul meu, în continuare videoane, multe cash cum m-au obișnuit la Princess. Cash cum m-au obișnuit la Princess. Ia, sos! Pentru toată lumea prezent, dar pentru rolul principal, pentru Lucas. Fără număr, de la mine pentru cash, por la mine bani cash, de la mine pentru cash, por la mine bani cash, sos! Alo, și vine așa. Mai am o parte separat de Bosfor. Două. Iată. Mai am partea asta de la loft. Aici plecăm de pe Bosfor și ajungem la loft în Mamaia și mergem cu soțiile noastre și ne uităm așa la răsărit, la apus și auzim, iată, să rămână, da, domnul. De la Princess pentru Adi și soția lui. Da, rămână. Ajungem la Princess, ok, iată. Și sună așa, ia să vă. Ușor. Doamne, cât de frumos e! Și te iubește nevasta ta și ești fericit!
I love you, mommy. I love you, daddy. Pentru micuțul botezat, pentru Lucas, fără număr, multe milioane de la Liga, pentru micuțul botezat. Cash, da, cash. Încă o dată partea asta, da? Mai accepta puțin clarinetul, a fost etapă, știu, te-ai uitat la meci, da? Ha, ia atenție, tot de la Prințes, pentru micuțul botezat. Tot de la Prințes, pentru Lucas. Hai, clarinetos! Oh, Doamne, câtă fericire! Atunci când iubești, ești iubit! Și acum apărea soarele ușor. DJ Luis Gabriel! DJ Luis Gabriel! 1, 2, 3! Adică mai am două părți, da? Am și partea asta. Ia să te aud. Hai să te aud. Bună, Doamne! De la Cătălin! Pentru Lucas! Pentru fratele lui, pentru Orlando. Pentru Laura nevasta lui. Pentru Rebecca, fata lui. Tot pentru Rebecca, să rămână fratele meu. Ia. Și la bine și de ca a venit regele Luca. Cântă lui să ne ia. Asta e fotomodel. Da. Asta e băiatul meu. Regele meu să-mi pânsluise ceva. Băiatul meu e forța mea. Da. So! Pentru Matias, să rămână. Hai de trupă. 1, 2, 3 și go!